Bună ziua! Eu mă numesc Olga, am 27 de ani. Deja de mai mulți ani mă confrunt cu problema disfuncțiilor hormonale și an de an masa mea corporală, din păcate, crește pe acest motiv. În toți acești ani am fost la evidență la un medic endocrinolog care an de an îmi spunea aceleași lucruri, adică nu aflam nimic nou și asta mă dezamăgea. Eram în acești ani în căutarea unui medic mai bun și cu o abordare mai diferită. Din fericire, eu am găsit așa un medic, domnul Șuparski Stepan. Am aflat ocazional de la o prietenă care avea aceeași problemă similară și fără ezitare am decis să merg la acest medic. Vreau să zic că este un medic într-adevăr profesionist în ceea ce face, în felul în care se atârnă față de pacient, în felul în care minuțios analizează orice component medical, genetic, fiziologic, toate analizele pe care le aduce, aceeași ultrasonografie. Și vreau să zic că a avut o abordare diferită față de medicul la care am fost până acum. La moment fac un tratament, rezultatele nu s-au lăsat așteptate și felul în care mă motivează și felul în care m-a învățat să mă atârn față de mine, față de modul mai sănătos de viață, față de alimentație și sport. Sunt foarte mulțumită și cu toată încrederea și cu toată sinceritatea recomand tuturor celor care au aceeași problemă să se adreseze neapărat la acest medic.